Mereu în dribbling, Hagi dă ultimele indicații adunăturii de mondeni de pe terenul de fotbal. Oțil, lasă flotele, nu mai face, că Mihaela s-a dus de mult, tată, nu mai, hai. Ce faci, bote, joci cu spatele la adversar, Cătăline, ce ți-am zis eu ție, tată? Pe unde ai învățat așa, ce e asta? Hai, mai multă mișcare, cum zic, haide. Bună, fată! Deci cum zic, să rămânea? Fata se regele? Fata așa se pare, fată. Fata nu are nici coloană de aia pe cap. Da, fata nu are nici toiag de la de rege, așa. Fata nu are nici scaun. Stai, fata, că întreb eu. Auzi, fata? Tu ești rege? Deci cum zic, așa spune lumea. Cum zic? Fata, ce rege ești tu, fata, că n-ai nici scaun? Nu trebuie scaun, că eu, dacă m-am băgat într-un proiect nou, trebuie să stau în picioare ca să fiu mai implicat, cum zic, să dăm totul ca să fie bine, cum zic. Auzi, fata, am auzit că voi căutați tinere talente pentru echipa de fotbal a mondenilor, e adevărat? Deci, cum zic, da, asta e un proiect nou și eu fac asta, cum zic, să fie bine, să nu fie rău, adică să dăm totul mai atenți, băieți, jucați acolo, cum zic. Da, deci e un proiect nou, căutăm tineri talente, cum zic. Da, fata, dacă judecăm după raționamentul tău, da, fata, noi suntem exact ceea ce îți trebuie, fata. Fata, poți chiar să și contezi, fata, pe noi, da, fata, noi ne-am făcut și tricouri personalizate, da, fata, uite-te puțin. Deci, cum zic, Simna? Cum, fata, Simna? Simona, ce nu știi să citești? Te vezi că ai mâncat o literă, înseamnă, cum zic. De ce ești, fata, așa? Fata, n-am stabilit, fata, împreună că ținem dietă. De ce te-ai apucat tu, fata, să mănânci tine fără mine, fata? De ce mă cer? De ce mă cer? Cum zic, la tine cred că e o literă în plus. Cum? Cum să fie, fata, o literă în plus, fata? Pe cum, Dihana cu H? Tu ești, fata, de ce că e un H aspirat, fata, nu se pronunță, fata. Mai pune și tu, fata, mână pe manualele elvețiene, fata, mai învață ceva. Cum zic, ia, fetelor, întorceți-vă un pic, vă rog, ia. Nu, fata, nu. Cum zic, nici cu numerele nu stați prea bine, îmi pare rău. Fata, stop până la numere, eu sunt specialistă în numere, da? Am fost olimpică la matematică, fata, la faza pe țară. Fata, tu știi, fata, că minus 10, fata, e un număr irațional. Da, fata, e unul de la nebun, dus cu creierii capului, fata. Ți-am zis, fata, să fii mai subtilă, fata, că ăștia nu se prind. Trebuie să faci, fata, ca mine, să scrii pe spate, fata, fix poziția pe care îți place să joci, fata. Auzi, fata, ia zi, când începem antrenamentul? Deci, cum zic, eu antrenez echipa de fotbal masculin. Păi da, fata, exact, în asta sunt specialiste, în fotbal masculin. În fotbaliști masculin, că eu am cunoscut la fotbaliști masculin. Auzi, fata, îți dau un exemplu. Hai, fata, puțin. Tu știi, fata, când am scris mutul ultima oară? Cine, Adi? Cât zic, nu mi-aduc aminte. Vezi, fata, noi știm. Deci îmi pare rău, dar nu primim fete în echipă. Cum zic? Fata, stop aici, fata, că asta e discriminare. Auzi, fata, este puțin, dar ce caută, fata, bătezat în echipă? Cum zic, aveam nevoie de un atacant. Eu am vrut să-l bag fundaj, dar mi-era să nu se interpreteze, cum zic. Auzi, fata, ia hai, fata, să mergem, până și aici ai cu pile. Hai, fata, că pierdem vremea, fata. Auzi, fata, știi ceva? Din cauza ta noi nu să mai fim regaliste. Fata, să fim fix monarhiste, fata.